Vă salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou video pe acest canal. Suntem în data de 11 aprilie și astăzi o să aplic un tratament la răsadul de roșii și anume voi folosi un amestec de sprintene și borocal. Îl aplic foliar să le stimulez puțin creșterea pentru că sunt câteva aici care au rămas în urmă. Altele sunt puțin mai mari. O să-și revine și asta, o să fie foarte frumoase. Eu urmează să mai repic niște plante, mai am câteva de repicat. Mai am ceva ardei gras și vinete. Urmează să le repic și pe acelea. Și apoi o să aplic un tratament radicular la toate răsadurile de ardei pe care i-am repicat. Și anume voi folosi un amestec de sprintene, salvax și calcimec. Același tratament l-am folosit și la răsadurile acestea de tomate. A avut rezultate foarte bune și la restul de ardei. L-am folosit la ardei ius pe care urmează să-i repic, să-i plantez în solarul mare. O să vă arăt și acele răsaduri cum arată. Doar puțin mai târziu pentru că acum mă apuc să le dau tratament la acestea. Ne auzim puțin mai târziu. Am terminat de aplicat tratamentul la roșii. Am zis că vin să vă arăt și celelalte răsaduri cum arată. Aici pe masa din mijloc, după cum bine știți, sunt răsadurile care urmează să le plantez în solar. Cam așa arată. Sunt foarte frumoase. Astea sunt mai înalte, mai subțirele, dar s-au înălțat foarte mult, arată foarte bine. Astea au rămas mai mici, sunt soiuri diferite și vă dați seama că nu pot fi la fel. Dar ați văzut și dumneavoastră cu ce le-am tratat. Deci în prima fază le-am, după repicare le-am aplicat un tratament radicular, am folosit sprintene, salvax și calcimec, apoi le-am aplicat un tratament foliar, adică sprintene și borocal, și de atunci nu le-am mai aplicat absolut nimic, nici insecticid, nici nimic nu am mai folosit, doar aceste două tratamente și uitați ce bine s-au dezvoltat. Aici pe masa din dreapta am ardei repicați. După ce termin și cu restul de ardei de repicat, o să le aplic la toți același tratament. În primă fază radicular, după 6-7 zile foliar.
Aici mai am astăzi de repicat vinetele și ardei ăștia iuți. Bun, eu mă duc să continui cu repicatul. Astăzi o să termin toate plantele de repicat și mă pun după aia să le dau și la asta tratament, că nu le-am stropit cu nimic de când le-am repicat și sunt puțin galbene. Nu sunt foarte bine, dar o să-și revină, nicio problemă. O să vedeți și dumneavoastră rezultatele. Așadar, mă apuc de treabă. Ne auzim mai târziu. Am terminat și cu repicatul ardeilor și vinetelor. Le-am udat foarte bine. Uitați, aici sunt alveolele cu vinete. Aici am alveolele cu ardeiul roșu mic iute, tip cireașă, și aici bulgăresc, ardei iute bulgăresc. Mai am alveola asta de țeline frunze, să o repic, aia o să pun niște pahare mai mari puțin. Nu le-am mai aplicat tratamentul pentru că este destul de târziu și nu vreau să fie plantele ude, doar am udat pământul foarte bine. Mâine dimineață urmează să aplic și tratamentul radicular. Cam atât și pe ziua de astăzi. Urmează să ne auzim la următorul videoclip. Până atunci vă doresc numai bine, sănătate și spor la treabă tuturor!